Și acum, după o căzătură bună, următorul! Tiroliană! Florile astea pentru mine. Dar de la cine le-ai primit? De la un băiețel. Și fetele sunt foarte entuziasmate. Vriana a ajuns deja pe un fel de panou de cățărare și cred că e temă să se ducă. Bri, parcă pornise-i deja. Sigur! Teo e aici, pe plasă. Hai, Bri! Hai! Așa! Bravo! Așa, bravo! Energie! Așa! O ajutăm un picuț. Hai că poți, hai că poți! Pune piciorul aici! Așa! Așa, Bri, bravo! Super, nu se întâmplă nimic. Dacă vei cădea, poți să te și împingi cu picioarele în panoul de lemn. Na, era bine acolo. Așa. Cum a fost? Fain. E frică. Hey, hai că poți. Hai, Teo. Te ții, pui picioarele. Hai, tați, Vlad, e super rapid. Hai, Teo, că poți. Grijă, Tudor. Hai. Curaj. El e în față, el e primul. Dar nu că ar fi mers mai repede, ci că așa a fost ordinea inițială. Poate, Teo? Exact, așa, Teo, bravo! Ia uite! Teo, face așa! Hai! Și... Dar nu cred că vreau să fac asta! Dar n-ai cum să nu-l faci! Trebuie să vii, Vlad! Hai, că ești curajoasă, hai! Hai, Bri, hai! Așa! Bravo, Bri! Și hâțână! Asta e secretul! Asta da mișcare pentru copii. O mișcare de genul ar fi bună și pentru noi, părinții. Nu-i bine! Ba da, dar nu pe traseul ăsta, că ar fi prea ușor. Hai, Bri, hai, că mai e puțin, puțin! Foarte puțin! Și! Hop! Bravo! Bri, e cea mai tare! Bate, Bri! Tudor în față, da. Tudor în față. Dar îl ajungem imediat. E foarte fain și distractiv. Și Briana continuă. Ce să-ți dau? Aoleu, te împiedica lemnitorul ăla. Hai, hai că poți. Bravo. Încă puțin. Teo are o urgență. Hai, Teo. Și în scurt timp cred că e finalul. Mai aveți doar două jocuri, acesta și o tiroliană și se termină. Hai, Bri! Tiroliana este cel mai fascinant joc dintre toate pentru copii. Și nu mai. Și nu adulților ne place pe tiroliană. Tudor a plecat deja pe tiroliană. Hai, Bri! Și... Bri a ajuns. Trece scarabina. Spre finalul traseului. 3, 2, 1, haide, Bri! Pe tiroliană! Nu te aduci cu spatele, că sunt eu aici. Și hop, cu fața. Iar acum Teo, hai Teo. E ok. Vrea a început un nou traseu. A făcut deja primul joc pe verde, unde a fost Mara, vă dați seama că... Primul a fost cel mai ușor. Bravo. Hai să vedem dacă reușește să ajungă să treacă acolo. Bravo, ai reușit. Acu, hai. Reușești, așa. Bravo, Bri. Hai. Asta e o problemă? Nu e o problemă, că tu poți. Nu pici, o să rămâi agățată în aia, nu pici, hai. Nu trebuie să te ții, ține-te de sfoara ta. De unde-i prinsă carabina? Așa. Bravo. Ai înțeles cum funcționează? Tot așa, te urci și cobori. Da, cum cobori pe jos? Pici. Nu pot. Hai că poți. Poți să te așezi în funduleț. Sari. Ce a fost așa greu? Ei. Teo, cu săniuța sau cu mașinuța? Ce? Mașinuța, cred. E vreo viteză. Te-ai lovit? Sau poți să râd? Că n-ai cum. Și acum, după o căzătură bună, următorul! Tudor! Hai, Tudor!
Suntem de ajutor? Și în 3, 2, 1, și a plecat! Cum a fost? Deloc amuzant. Nu te-ai distrat deloc? Nu. Păi și nu mai vrei? Nu. Dacă n-a fost amuzant pentru Vlad, haideți să vedem pentru cine? Pentru Teo, dacă e amuzant. Hai, Teo! Nu te rog tare, nu te rog, tati. Te rog eu. Te rog, tati. Cum a fost? Rău. Cum? Nu mai fac niciodată. Rău? Da, ai fost sub controlul meu. Nu te cred. Greu. A fost super, dar foarte dificil. 3, 2, 1 și cu Tudor! Ți-a plăcut? Da. În sfârșit, Tudor e mulțumit. Wow, bravo, Bri. Atenție. Și scara se mișcă, o să se dea invers când ajungi la jumătate. Hai. Așa, acum o să se dea în jos. Oh, bravo. Bravo, nu-i nimic, e bine, hai. Asta înseamnă hamurile, vezi? A fost bine? Da. Te-ai descurcat? Da. Super. Așa. Copil descurcăreț. Greu. Ăsta e cel mai greu, adică nu. Nu e cel mai greu, hai să mai vedem. Hai, i-am zis Brianei să folosească aici și carabina, în caz că rămâne atârnată, să aibă un backup. Opa, puneți la loc carabina cum trebuie. Așa, bravo. Trebuie să țin carabina asta. E tot pică, dar nu știu de ce. Hai că poți, Bire, aici nu o să mai poți și de asta zic să te lași. Ia lasă-te pe carabina. Nu. Lasă-te în funduleț. Hai, așa. Hai. Și mergi încet așa. Dar nu ca săniuță, trebuie să mergi. Nu, ridică-te. Ridică-te, dar măcar să știi că ești agățată cu aia. Doar te ții de ea și pui piciorul. Chiar dacă rămâi agățată, nu se întâmplă nimic. Hei, ce tare! Vrie deja la tiroliană. Yay! Da. Nu-i nimic. Hai că mai ai una acolo, super! Hai, Bri! Domnul de aici, de la Freedom, o ajută pe Bri să termine traseul. Mulțumim! Mami, e bine! Bravo! Și ai dita mai tiroliana acolo. Succes! Hai, Vlad, că ai peste 130 de centimetri, deci poți! Aia e cea mai amuzantă! Bravo, Teo! Cum a fost? Bine! Bravo! Acum vreau pe traseul galben. Pe traseul galben nu poți, că nu ai peste 130. Mami a fost cu Bri, acum tati merge cu Bri pe traseul mov. Începem! Hai, Bri! Traseul soroc. E o plasă? Ca un tunel, așa. Descrica-l pe părb tot, tati. Hai, să vedem. Și capătul. Păi, fai, că e o plasă. Mai vreau o dată pe stamă. Iar acum, să vedem ce face Mara. Tiroliană! Iar Bri, la săniuță. Uo, ce grea e! Avem volan. E o săniuță cu volan. Și hai. Pe scaunel. Iar acum porim. Viteză. Sus. Aici avem butoi. Îl știm, l-am mai văzut, dar vrea și Bri pe el. Sunt curios dacă Bri va avea mai mult curaj. Hai, Bri, hai, curaj. Cu piciorușul, bravo, Bri! Bate palma! Ești curajoasă!
Și urmează următoarea etapă. Brice se descurcă extraordinar de bine, singurică. Și urmează acest traseu. Hai, Briuța! Hai, picior aici. Așa, așa, te ții de ăla și mergi. Bravo, Bri! E greu? Așa. Așa. Briana deja le-a dat denumiri la trasee, pe lângă nu, culoare. Asta a zis Mara. Aha. Și ăsta traseul MOV ce poate să fie? Da, traseul Halloween. Mai departe. Deci am făcut bara aia. Am zis că nu mai pot că leși. Care bara? Deci aia care o face Mara acum. Ia să vedem ce bara spune Teo. Mara, cum e? Echilibristică. E aproape gata, Mara. Bravo! Cum a fost, Mara? A fost greu. Cred că important la acel traseu e să ții echilibru. Ți-ai ținut echilibru, Teo? Nu mai puteam, deci mi l-am ținut. Când m-am uitat în jos, amiceam așa. Acum să vedem ce face Priuca. Hai, curajoasă! Multe din trasee țin de echilibrul pe care trebuie să-l păstrezi, astfel încât să nu cazi. Pe o scară? Asta. Și eu nu știam. Se duce una încolo, încolo, încolo. Am făcut niște puse cu Fanny și acum mai vreau să mă mai dau pe un traseu. Pe verde amandă, nu știu. Eu. Se descurcă și singură. Până și Bri se descurcă singură. Aici e cam greu, pentru că asta se mișcă. Nu sunt fixe deloc. Dar Bri e curajoasă. Hai, Bri! Și a pornit! Du-mi eu pe aia mai puțin. Cum, așa? Da. Pot merge. Da, da, deja nu mai poți să te ții de frânghie. Că trebuie să te ții de ața ta. Aha. Pentru că e mai bine să te ții de asta, ta. De asta. Așa. Bine, hai. Nu pici, hai. Pe cauciucul. Dar e simplu. Da, ăsta e cel mai greu traseu din toate și mie mi s-a părut mai simplu decât cel verde. Chiar e mai simplu. Știți unde mi-a fost mie cel mai frică? Ghiciți. La Tiroliană. Nu, la Tiroliană a fost wow. Gata, Bri. La final. Cum e? Fine. Eu vreau pe aia cu plasă. Oare mă mai lasă pe un traseu mic? Mai vreți? Aveți mai bine de 2 ore. V-a plăcut aici? Da. Uite, dăm casca. Dăm casca jos. Wow! Ai transpirat un picuț. Și ușor, ușor mergem înapoi la restaurant. Din păcate, Tudor va fi coborât cu scara. Și eu am fost acolo, dar acesta era cel mai ușor. Teo își mai încearcă norocul. Pe încă un traseu. Vlad cred că s-a panicat mai mult. Nu că n-ar fi reușit. El n-a putut și de asta. Desenăm! Copiii se distrează în fel și chip. Nu stau locului o clipă. Ariuca doarme. Ce începe acolo? Roșul. Teo începe traseul roșu. E un traseu cu dificultate medie pentru copii între 130 și 150 de centimetri. Spor, Teo! Mulțumesc! Teo sare peste buștenii roșii. Mara este într-un impas. Zice că nu încape prin butoi. Hai să o vedem. Și apoi cum trebuie? Cu tiroliană sau cum? Cu el te dai? Oh my god. Hai să vedem. Se duce la vale. Ține-l un pic. Hai că-l țin. Hai. Ia să te văd unde ești. Mara e acolo. Oare reușește să ajungă până la capăt? Haideți să o urmărim împreună! Hai, Mara! Cum faci acum? Și Mara a pornit! Oricum trebuie să treci prin el, nu? Hai! Cred că acest traseu nu era pentru vârsta mea. Clar! Hai să văd cum ieși din butoi. Nu ai ales bine să te îmbraci în alb azi. Ce faci? Nu-mi cape casca.
Hai, hai, hai. Opa. Pe burtă, vrei să trag eu butonul de sub tine? Nu mă descurc. Ta-dam! Am reușit. Cam atât, aici mergem la masă din nou. Strângeți desenele. Din ce am înțeles de la administratorului acestui parc, în perioada rece vor deschide doar în weekend și, bineînțeles, cu programare telefonică în prealabil. A mai rămas ceva? Au rămas multe, pentru că pun mereu. Briana vrea cartofi. Bufetul suedez începe la ora 12 și se termină undeva la ora 17:30, doar duminica. Ce crezi că e acolo? Vreau. Rasol. Rață cu varză. Și cartofiori? Vreau. Ce vrei acolo? Ridică, ridică, ridică. Ridică. Nu pot, e mare, e cât mine. Uite, ia să vedem. Wow. Ce e asta? Cred că e pește? Asta nu vreau. Aici, frigărui, mici, grătare, piept de pui, tot ce vrei, ceapă. Vrei? Pun piept de pui tău? Nu. Frigăruie? Foarte bun totul. Să vedem rata. E bună. Acum văd. E bună. Ariuca s-a trezit și o punem în scăunea. Poftă mișcare, mai mișcare. Poftă mare. Mulțumesc. De fapt, acum e a doua rundă de mâncare. E cina. Teoretic, eu n-am mâncat felul 2, am mâncat doar acea ciorbă de burtă și atât. Florile astea pentru mine, ciocolățile pentru mine. Dar de la cine le-ai primit? Ce-mi spui? De la un băiețel. De la un fan. Mulțumim. Gata, s-a terminat distracția pe ziua de azi. Dar o continuăm acasă. Ok, trupa. Copiii toți cu distracția. Așa arată după ce a strâns un pic. Toate cele cumpărate de Halloween au fost împrăștiate. Mami, când e curând de Halloween? Eu vreau să pun asta. Pe o grindă, acolo. Desfacem această mâzgă neagră. Mai întâi prin vrăjitoarea. Aici de unde se ține mătura. Și gata, vrăjitoarea este pusă. Eu am o lună. Luna o punem aici. Se pare că se duce spre lună. Și steluțe. Multe steluțe. Unde sunt toate steluțele? Avem steluțe mai mari și mai mici. Asta este mare. Vedeți că deja prinde formă? Da. Da, sunt foarte multe. Și mai avem un de atât. Wow. Ce faci, Bri? Florile le puneți voi. Acestea sunt florile pe care le-a primit Bri de la un fan. Și e foarte încântată. Toată ziua asta cu ele în mână și s-a plimbat prin locul de joacă pe acolo cu ele. Luăm și steaua din frunte, ne punem câteva săluțe și terminăm. Bravo, Teo! Tu ce faci? Fetele, încep decorul de Halloween în casă. Să vedem dacă încape aici. Ar trebui să pun altceva acolo. Ceva mai mic. Sau fac asta mai mică. O notă aici un pic. E perfect. Punem așa. Gata. Super. Munca în echipă. Fiecare vine cu câte o idee și până la urmă reușim să o facem bine. Zicem noi. Acum scrieți-ne și voi în comentarii dacă vă place cum a ieșit aici. Și aici e doar începutul. Trebuie să punem și pe măsa asta. Trebuie să schimbăm tot. Afară, tradițional, Roma, păsări, tablou. Tablou putem să le lăsăm și punem așa poze de care avem căsări. Toată lumea la popor caramelizat. De Halloween. Dacă nu-i mâncăm repede, se nu mai e. Uh-huh. Eu nu vreau, dar am o spatulă cu care să vă servesc. Hai, Mara. Scrieți-ne în comentarii. Ce dulciuri mâncați voi de Halloween. Și apropo, vreau să văd spatele.
spam în comentarii cu ce vă costumați de Halloween sau cu ce v-ar plăcea să vă costumați dacă nu mergeți la nicio petrecere. Repede în comentarii! Iar noi încheiem aici, mulțumim că ne-ați vizionat până la final, iar până data viitoare aveți de vizionat alte vloguri, sketch-uri, challenge-uri. Ne vedem mâine! La revedere și v-am pupat! Pa, pa!